Cambodgia este cunoscută drept una dintre cele mai sărace țări din lume. PIB-ul pe locuitor a fost de doar $1.800 în 2022. Dacă ar fi să comparăm cu România, vorbim de $15.800 pentru același an. Economia Cambodgiei este în mare parte bazată pe agricultură, industria textilă și turism. În ultimii ani a crescut rapid, însă există încă provocări legate de sărăcie, infrastructura subdezvoltată și problemele interne. Cauzele pentru care Cambodgia e una dintre țările care se confruntă cu o rată ridicată a sărăciei sunt numeroase, de la deceniile de război la problemele cu infrastructura și dependența de produse din import. Cu toate astea, atunci când cauți care este costul vieții pentru o lună în Cambodgia, cheltuielile estimate de site-urile de specialitate sunt undeva la $1.200, ceea ce arată o discrepanță majoră între cât își permit unii dintre locuitorii Cambodgiei să cumpere și care este nivelul de trai pentru cei cu venituri mari sau foarte mari. Pentru a avea o imagine asupra costurilor alimentelor, te invităm să descoperim împreună care sunt prețurile în supermarket și cum arată o piață locală în Siem Reap, cel mai turistic oraș din Cambodgia. Ia! Uite, a scăpat peștele! Da. A scăpat peștele acolo! Asta e altă tavă cu carcalaci. Ce fac ăștia? Mănâncă țestoasele? Mama, astea-s ceva rău. Salutare din Siem Reap, Cambodgia. Astăzi mergem în piața locală din Siem Reap, cea mai mare piață în care vin localnicii, deci nu e o piață turistică. Vrem să vedem ce găsim acolo, ce vând localnicii, pentru că din ce am văzut ei mănâncă cam tot ce vrei și ce nu vrei. Pe lângă asta vrem să vedem și care sunt prețurile și să le comparăm cu prețurile din supermarket, pentru că tot în vlogul de azi o să mergem și într-un supermarket să vedem ce prețuri sunt. Uite, tanti vinde păsări, găini, rațe, vii. În partea asta mai sunt legume. Sunt foarte amestecate. Adică nu-i vreo zonă cu legume, fructe, una cu carne. Tot felul de cărnuri. Da. Uite, aici mașini de cusut. Adică ei lucrează foarte mult în industria textilă. Uite, aici din nou carne. E plină de muște. Asta e un fel de avocado, e avocado, da, dar așa lungâieț. Ouăle se țin așa afară, nu la frigider. Asta am văzut în toate țările asiatice în care am fost noi până acum. Ei țin ouăle la căldură. Așa era și în Sri Lanka și în Malaezia. Vezi că toată lumea vine cu scuterul la piață. Da. Uite, aici fac grătare. Pește, dar e întreg. Nu știu dacă are scos ceva din el. Da, pe aici în stânga, în dreapta sunt fructe de mare. Da. Da, asta zic, vezi că sunt afară toate ținute, nu e nicio problemă.
și drăguțe. Uite, aici tanti face sandvișuri. Asta nu știu ce fruct e. Guava? Hai, guava. Guava? Da, da. De asta zic că sunt foarte amestecate. Nu e nimic. Doamne, vindeau paste de dinți și perețe de dinți. Păi da, după ce mănânci mai ai nevoie și de alea, nu? Uite, usturoiul gata curățat. Da, și alune. Asta e lemongrass, cred. Lemongrass. Da, da. Da, mirosul ăsta de ghimbir sau de lemongrass mai atenuează mirosul de carne. De carne stată în soare. Aici am pungi, nu știu ce-o fi. În pungile alea cred că e pastă de tamarind care are semințe, dar în astea habar n-am. Miere sau... Nu știu dacă e miere. Dar ce gălăgie ei. Uite, alți melci. Dar oare cum îi face? Îi fierbe pe... Are ceva de desubt. La abur. Uite, asta e carne uscată. Dar nu știm din ce. Poate să fie din orice. Dai beef. Ah, ok. Vită uscată. Ah, ok. All of them. Ah, buffalo, ok. Deci, vită și, cum spune, bivol. Uscat. Am ajuns în partea acoperită a pieței și aici mai sunt și lucruri care nu sunt de mâncare. Uite, veselă. Mamă, bijuterii. Nu pot să cred că au bijuterii în piață. Serios, te-ai fi gândit să găsești aur sau ce-o fi ăsta? Aur, cred. Ah, după cum arată. Da, în piață. Mă gândeam că în piață, nu în piața asta. Dacă ar fi o piață specifică pentru aur și... E cam galben, dar e aur, cred. Enorm de mult, uite cât. Mamă, deci că am intrat în bazarul din Turcia. Serios, uitați-vă câte vitrine cu aur. Deci nu știam că au așa de mult, sincer. Ba, nu știu dacă... Nu știam că vând așa mult aur. Nu știu dacă e de aici sau i-a adus de undeva, dar... Păi da, dar chiar atât de multe vitrine. Sunt și încolo, în stânga, dreapta. Deci asta oricum doar în țări de genul ăsta poți să vezi. Acolo sunt bijuterii, acolo e doar argint, cred. Și în partea asta domnul face mâncare. Prăjește pește, gătește. Deci e o harababură totală. Uite aici draperii, lenjerii de pat, pilote, tot ce vrei. Și nu vedem niciun preț afișat la nimic. Adică nu știu dacă se negociază sau... Asta nu-mi place niciodată, deci trebuie să întreb întotdeauna prețul, de ce nu e afișat. Da, și uneori nu te înțelegi cu ei în limba... Da, uneori nu te înțelegi, alteori... Na, alteori prețul mai variază și în funcție de cine întreabă.
Ce sunt astea la... គាត់ទៅញ៉ាំបានគាត់នឹងខ្ញុំប្រាប់គាត់ Sunt lacuste? Că nu-mi dau seama ce îmi zice. Sunt uriașe. យូរដល់ទៅចឹងខ្ញុំប្រាប់គាត់ Niște lacuste uriașe. Da, vezi, ele mănâncă, ca și snack. Făcute acolo cu lemongrass cu condimente și... Probabil îți dă o pungă și mănânci. This is fried? Fried? Ok, no problem. Oamenii nu prea vorbesc engleză. De când am venit în Cambodgia, nu prea. Mai mult vorbim așa, din mâini. Doar la La restaurante, cazare probabil și la la cazare, restaurante, da. și chiar acolo în centru mai vorbesc engleză, la Da, magazine. oamenii care de obicei iau contact cu turiștii, atunci vorbesc, dar așa prin piețe nu. Nici la magazine de cartier nu prea vorbesc, foarte greu de înțelegi. Sunt, dacă știi chineză, cred că te descurci destul de bine. Păi sunt mulți chinezi pe aici Da, și cred că și ei știu. și vietnamezi. Asta e altă tavă cu carcalaci. Salată de lecuste. Da. Dar vezi cum o ține? Uite și aici vinde tante lăcuste. Lăcuste și gândaci, am impresia că se ia de lângă. Sau nu, e același lucru, doar că le alege sau ce face. A, știi ce face? La gândac îi dă jos aripile alea sau... De fapt nu știu exact ce insecte sunt, cred că sunt lăcuste, dar ideea e că e același lucru și în ăla și în ăsta, doar că ia de acolo, îi rupe aripile și le pune aici. Uite, aia de acolo, din saci, e frunză de palmier. Mai mănâncă ei pe ea. De farfurie. Da, o folosesc pe post de farfurie. Așa au castraveți, au cartofi dulci. Un fel de lubeniță pe pene verde. Sincer, mă așteptam să miroasă mai tare, nu o să vă mint. Credeam că o să-mi pice nasul pe aici, dar nu e chiar așa de rău. Uite aici sunt kilogramele de lăcusă sau ce sunt. Mama, astea sunt ceva rău. Ce mișcă pe aici la o? Ce e asta? Da, pești. Dar au mustață, vai ce urâți. Păi Dacă și foarte ce? mulți. Ți vinde vii? Păi da. Mamă, ce urât arată. Mai tai în spate. Uite acolo. Ce fac ăștia? Mănâncă țestoasele? Păi uite acolo, sau ce? Merge acolo testoasă. Păi și ce? Ți-o dă să ai animal de companie sau o mănâncă? Nu știu. A, serios? Ăștia mănâncă țestoasele? Da, cred că da. Uite aici, săraca. Dar e altfel de țestoasă, zici că e din aia de mâl. Da, și parcă n-are carapace așa tare. E un fel de carapace, dar pare mai moale. Vezi că se... Da, n-am mai văzut din asta. Cred că mănâncă, cred că acolo în pungile alea... Asta s-a auzit. Ia, hai Da. să plecăm. În carapace.
Uite aici cât peștele a uscat. Adică e gata uscat. A fost pus la uscat. Dar acum mai prindem muște. Ce e aici, fratele meu? Deci sunt chile întregi de lăcuste. Probabil îți vinde la 100 de grame, dar nu pot să cred că se mănâncă atâtea lăcuste. Dar pește arată ceva rău, așa cum mișcă. Hai să plecăm, că nu am mustacă pe aici, pe jos și mai sunt și... Uite, a scăpat peștele! Da, da. A scăpat peștele acolo! Scuze. Uite, crabi. Aici măcar ai improvizat ceva ventilator ca să nu se pună muștele. Ăștia cred că sunt țipari. Prima dată am crezut că șerpi, dar nu. Nu mă duc mai aproape că sare apă din aia. Pe lângă lăcuste mai au și ceva larve. Ce ai lângă brioșe? Și triunghiurile astea nu știu ce sunt. M-am blocat aici. Lângă larve, m-am blocat. Haos. Vezi că pe peste tine. Mă răstoarnă cu... Cu de la carne. Iac. Iac. Bun, deci cred că ne-am făcut o idee, nu? Și noi și voi. Despre care e atmosfera, ce se vinde pe aici. Suficient. Dar n-am văzut chestii nasoale așa multe. Ei, am văzut câteva. A, nu, șobolani, da. Te așteptai să vezi șobolanii la Proțap, nu? Nu la Proțap, îi vând pentru a fi puși la Proțap. Acum nu știu acolo ce carne e, că nu, dacă întreb. Da, n-ai văzut că nu prea înțeleg. Pe mine asta mă miră cel mai tare. Cum sunt așa de amestecate. Absolut toate. Că așa nu pot să zic că m-a șocat faptul că mănâncă greier, lăcuste și ce mai sunt ăia. Că știam, am mai văzut. Dar faptul că amestec așa toate lucrurile. Am văzut că fructele astea, rambutan, de exemplu, era cam aproape $2 kilogramul. Și am întrebat la banane 3 lei 50 kg, cam așa, 3 lei, 3 lei 50. Și mango, foarte ieftin. Cât? Da, 3.000 de riele, adică undeva la 3 lei 50 kg. De mango. Am nu foarte ieftin, ceva fiind produs aici, dar față de Da, da. din supermarket din România. 1 kilo. 1 kilo. That also? Ano? Ah, okay. Yeah, that one.
Asta zic că nu-mi place, că nu trece prețurile, trebuie să întreb la fiecare chestie. Ok, ok. Da, e greu dacă nici nu vorbește engleză și... Trebuie să tot arăți cu degetul și să arată pe calculator cât costă. Uite, aici fac suc de trestie. Da. Bagă trestia într-o presă și ți iese sucul. Wow, câtă tava cu melci. Melci sau scoici. Cu chili. Cu chili și cu zahăr. Sugar? Sugar? Sweet? Nu înțelege. Deci erau melci cu chili și cu zahăr. Tot cu cochilie, nu? Da, nu-mi dau seama dacă erau melci sau scoici, că era ceva amestecat acolo. Hai să traversăm. Dar nu înțeleg nimic, adică nici dacă e dulce, nici nimic, nici un cuvânt. Da, știu, e foarte greu să te înțelegi. Și să știi, mai vin turiști și aici în piață, adică oameni care locuiesc aici mai mult timp și vor să cumpere. Ce am observat la ei, la frizerii sau la, uite, asta e o clinică dentară. Sau la saloanele de masaj, la... Da, locuri unde se prestează tip de servicii. Se descalță la ușă. Adică rămân toți papucii afară, uite, și acolo așezați și nu, Da, nu regulă, intră nu? încălțați. Da, înseamnă că e curat înăuntru dacă... Păi na, nu mai duci microbi înăuntru. Dar asta doar la saloane, la clinici dentare, la centre de astea de analize, Da, nu la la magazine. frizerii, da, nu la magazine sau bănci sau alte sedii. Și aici la magazinele cu boxe stau... Carne în soare, tot ce vrei. Ce ai vrut să zici? Asta nu să zic, că... Da, că la magazine cu boxe stă carnea. Da. Da. Ban một lô của mùi thảm. Mùi đi đợi thảm. 3,000? Ok. Tocmai ne-am întors de la piață și pe tot ce vedeți aici am dat $5,50. Și avem rambutan și câteva mangustine, fructul dragonului, passion fruit, cartofi, mango, roșii și banane. Deci toate astea au costat undeva la 22 de lei. Mare parte din produsele din supermarket sunt din import. Și din cauza asta sunt scumpe și, spre exemplu, în magazinul ăsta prețurile sunt doar în dolari. Da, sunt foarte scumpe pentru nivelul de trai din Cambodgia. Sau Da, cel nu puțin știu ce dacă știam. localnici cumpără din supermarket. Pentru că, uite, până și un gem din ăsta e $5,50, $7. Mierea $6. Mierea nu e așa scumpă. Bine, uite, asta e $13. Hai, da, nu. Nu e chiar așa scumpă, mi regăsesc și la... Nu se produc foarte multe lucruri aici și de asta majoritatea produselor sunt din import.
Vezi, mireasa jumătate de kilogram e 3 dolari, deci cam 13 lei. E ok prețul la miere, dar miere produc și ei, că am mai văzut. Trebuie să găsești produsele alea care să-ți fie convenabile, pentru că altfel cheltui foarte mult pe mâncare. Produsele astea asiatice sunt mai convenabile ca preț, pentru că nu sunt aduse așa de departe. Da, sos de soia. $1,20. $1. Da, că n-ai ciudat să găsești prețul doar în dolari într-un magazin din Cambodgia, unde dolarul nu e monedă oficială. Da. Tot raionul ăsta e plin cu sos de soia. Ceaiurile astea sunt foarte scumpe. Da, de la 6 Șap- dolari. De la $6 până la $10. Era ceva la un moment dat, am văzut undeva, un ceai făcut în Cambodgia, care era mai ieftin, dar nu era plic. Uite aici, cred că astea. Da, astea. Astea sunt ceaiurile lor tradiționale, Da, făcut aici, nu știu, că nu scrie, ai problema dar nu că știi ce fel de ceai e. nu scrie. Ceai verde bănesc. Da, asta e mai rezonabil. Ăla e la preț. 75 de cenți, da. Da, 100 de grame, dar nu se pliculețe. O sticlă de vin poate să fie și $21 și $22 și până la $10. Uite, chiar și $42. Conserva de pește găsești la preț cam ca la noi, cam în România. Ton. Ton, da, unde $1,50, deci asta e undeva la 6,50 lei, cred că vine. Și fructele sunt mult mai scumpe decât în piață. Bine, astea sunt mere, astea clar sunt din import și Pere. atunci pere. Da. Da, și mere, uite, din asta o folie $2,49, Deci kilogramul $3,63. e 6 dolari, de exemplu, la pere. Cam 25 de lei kilogramul de pere. Foarte mult. Da. Bun, dar aici când vii mănânci fructe exotice, nu o să mănânci mere și pere. Da, da, și asta. Fructul pasiunii. Bine, dacă le iei așa desfăcut, e mult mai scump decât dacă le iei din piață. Da. Dar tot e mai ieftin decât merele, că ăsta e 85 de cenți. 85 de cenți, da. Da, dar uite, aici, fructul pasiunii e 2,50 kg. 2,50 dolari. Deci Da. $2,50 kg. Și în piață e $1. Uite, ăla e măr din ăla de caju. De care noi am avut la cazare în Sri Lanka și n-am mâncat, că nu știam că se mănâncă. Da. Ăla de acolo. Da, da. Uite, kiwi fără păr. $7. E, da, $15 kilogramul. Dar nu știu cine le cumpără, turiștii. Da, nu știu. Nici apa nu e foarte ieftină. Deci o sticlă de 1,5 cam 40 de cenți, cea mai ieftină, sau 50 de cenți, aia înseamnă cam 1,50 și 1,80 lei. Bine, e acceptabil. Da, da. Bine, e mult pentru Cambodgia. Da, da, e mult pentru cine te așteptai la Da. puterea de cumpărare a oamenilor, nu neapărat pentru noi. Pentru noi e cam la fel ca în Europa. Da. Dar că asta e un pic ciudat, că Doar că produsele alea de import sunt mai scumpe decât în Europa. Brânzeturile sunt scumpe, cum era de așteptat, în Asia. da, dar, de exemplu, mozzarella și petan și astea nu sunt chiar atât de scumpe. Sunt ieftine ca în Sri Lanka și ca în Malaysia. Bucata asta de cheddar e $4 și kilogramul $17. Deci e mai mult ca în ce era în România, dar nu dublu sau triplu cum era în Sri Lanka sau chiar și Malaysia era foarte scump. Am venit și în alt magazin. Aici sunt prețurile și în dolari și în rieli. Dar tot produse de import, tot scumpe. Uite, punga asta de alune, $1,85. Caju, $4,70. Uite, și-au făcut snack din mazăre.
Pungă din asta de orez de 2 kg e 4 dolari. Un iaurt din ăsta $1,30. Unul mic 70 de cenți. Murăturile e normal să fie scumpe, că aici nu prea se mănâncă. Un borcan din ăsta e 3 dolari. Ouăle sunt ok. 10 ouă, $1,70. Asta e ok. Văd că au bere făcute aici. Astea 3-4 feluri. Asta e $1, $1,30, 93 de cenți, $1. Heineken, $1,30. nu e mare diferență. Păi da, adică asta lor Anchor e același preț cu Heineken. Nici nu știam că fac bere aici. Și apa? Cât e aici? 25 de cenți. Adică $1 și un pic. Asta de jumătate. Deci cam seamănă prețurile în supermarketuri, adică nu poți să zici că e unul mai ieftin și altul mai scump. Astea sunt prețurile în supermarket. Și roșiile, uite, 5 roșii, $1,22. $3 kilogramul. Ați mai cumpărat vreodată un cartof? Poți să cumperi un cartof la 46 de cenți. 41 de cenți. 1,75 kg. Dar vii așa și cumperi câte un cartof. Deci, după cum ați văzut, în magazine prețurile sunt în mare parte în dolari și sunt locuri unde sunt afișate și în dolari și în riel cambodgieni, în supermarket, pentru că în magazinele foarte mici nu prea sunt afișate prețurile și cam trebuie să întrebi. Deci moneda oficială nu e dolarul american, dar pentru că moneda națională, locală, e foarte slabă, ei încearcă să păstreze cumva economia pe linia de plutire încasând în dolari. Și încasează în dolari inclusiv la POS-uri, la plata cu cardul și inclusiv cash. Doar că trebuie foarte mare atenție la plata cash, pentru că nu acceptă bagnote uzate sau rupte sau pătate, dar deloc. Deci dacă sunt foarte puțin uzate, pătate, rupte, îndoite. Deci le verifică la milimetru, se uită de 5 ori pe ele, se formează coadă în spatele nostru de fiecare dată când încercăm să plătim cu dolari, pentru că se uită la margini, la colțuri, să nu fie îndoite, să nu fie scrise, nu pătate. Să nu fie veche, nu vorbesc de rupte. Da. Deci rupte nici nu ți le acceptă, sau dacă sunt lipite cu scoci, nici măcar nu se mai uită la ele. Dar nici o liniuță să nu aibă, nici decolorat să nu fie un pic ștearsă, trebuie să fie nouă. Nici îndoită, pe linia unde e îndoit banul să nu fie foarte vizibilă. Și dacă plătiți în dolari cash, la magazin, pentru că se poate, primiți restul și în dolari și în riel cambodgieni, dar atenție mare să nu cumva să primiți bagnote uzate, pentru că dacă ele primesc și nu sunt chiar ok, încearcă să scape de ele și atunci le pasează mai departe. Verificați-le și voi ca să vi le poată primi după ulterior, pentru că dacă voi le primiți pe alea vechi, nu o să vi le mai accepte și o să trebuiască să mergeți în altă țară cu ele. Da, deci nu acceptați. Dacă ei nu acceptă bagnote uzate, nu trebuie să acceptați nici voi bagnotele uzate de dolari, pentru că riele cambodgieni circulă și dacă sunt foarte uzați. Deci, ca o concluzie, cel mai avantajos și mai simplu ar fi să plătiți cu moneda locală. Da, și dolarul e ok, pentru că fiind afișat prețul în dolar, nu se pierde la schimb valutar, practic. Deci dacă tu plătești un dolar cash, e aceea sumă. Doar dacă plătești cu cardul, se face conversie și atunci mai pierzi ceva la conversia de schimb pe card. Dar în rest e cam acolo, pentru că iau prețurile estimate în rata dolar-riel cambodgian, deci nu e o problemă asta foarte mare. Cam atât pentru azi, o să încheiem vlogul aici. Mulțumim dacă ați stat până la final. Ne vedem data viitoare!